gameplay rău în aventura lui Tigruțu. Bine, m-am regăsit la un nou mod din Minecraft, mai bine zis. Da, mod din progres. Încă acel mod, dacă sunteți curioși, se numește Hexfix. Desigur, m-am gândit să îl joc și eu. Bună, porcoșurile. Salut la oameni. Hai. Porcoșurile. M-am gândit să încerc și eu. Desigur. Poate că o să fiu un pic mai navret, că nu-i ca Minecraft obișnuit. Adică, da. Acest mod aduce mai multe minereuri, mai multe chestii. După cum vedeți și plantaja asta nu era în Minecraft. Oare? Aș culoare din ea. Mi-a dat și o cărticică. Da, facem culoare numită White to Black. Ok. Acum, în această cărticică m-am uitat, am răsfoit-o un pic. Ne învață de niște chestii, adică putem în acest mod, putem aduce și masa în Minecraft. Putem aduce, putem să aducem bambusul. Adică, uitați, bambus. Ok, avem și cruce. Ok, sper să nu ne-au copyright la chestia asta, ok? Aici ne învață cum să facem cărbunele, acest minereu, cum să-l prăjim. Văd că din minereul ăla se face așa, dar în bine, asta va fi în viitor moment. Voi vedeți ce o și acolo sus. Momentan suntem la început, vedem. Acum, haideți să începem să ne creăm propria casă sau luăm lemnul și mergem în căutare, că văd că sunt multe chestii de-astea acolo, oare ce sunt acolo? Oare ce acolo? Da. Haideți să începem. Ce vreau să vă zic. Momentan nu s-au strâns 4 like-uri la seria de Outlast. V-am zis 4 like-uri Outlast continuăm. Așa că nu s-a strâns, nu am făcut. Dar nu sunt obligat să fac. Dar pentru voi aș vrea să fac în continuare. Dar v-am zis, 4 like-uri continuăm. Văd că avem și lava acolo, e bine. Ah, nu e cu cât râul să bagi sprint rapid. Faci sprint direct. Nu mai stai. Ok. După să facem mult trafic. Facem. Ok. Și nu uitați, fraților. După... Da. Ok, am revenit. Am strigat cineva numele meu pe geam și am crezut că mă strigă cineva. Ok. Deci... Acum... Să vedem unde mergem. Văd că suntem la coordonatele 162, 65, 116. Ok, aici avem lavă, e bine. Sunt obișnuit s-a fost că... Uitați cum vă lăsați de Minecraft, văd și de parcă vă blăsteamă. Blăsteamă, da. Ok. Dar totuși, de ce? Nu mă întrebați. De ce mergem modică încolo când pot să îi fac un porc aici? Să omor un porc, să ne facem mâncare? Facem un doctor, până facem o sabie. Ok, formă. Facem top. Ne-a ajuns la fix. Ok. Mi se pare mie ori arată foarte diferit sabia. Da? Ba nu, se pare. Ok. Mor. What? Asta e. Vedeți, e reston.
Mami, modul ăsta de joc este foarte, foarte ciudat, adică restul la față, la suprafață. Mi se pare că am zis data acum câteva minute, o secunde cât au trecut, mi se pare că am zis față. O, momentan o să lăsăm aici, că nu prea avem nivel. Unde sunt păpușorii? Aici erau drăguți idei. De a venit să fac puțină cunoștință cu domnul Ursu. Așa, da? Ursu. Ursu. Da. Nu pleca. Auzi ceva? Fac? Real share? Și aia, ok. Sunt multe chestii această planetă. Mamă, vine un pa. Ia să dau eu un pic sensibilitatea mai mare. Băi, prea mare. Perfect. Cât avem 9 carte. 9 full cărniți. Și haideți să vedem ce aici, mă. Dacă e ceva bun, îl cazăm aici. Dacă nu, ne. Mă, arată ca o groapă, n-am ce să zic. Ceea ce ar fi bine pentru noi, un avantaj. De ce zic că e un avantaj? Că putem să facem mobilitate. Stați un pic. Gata, am revenit aici, am făcut niște setări. Mă gândesc că n-ar fi o idee bună. O să plec. Porcoșornea sunt. Porcoșornea sunt. Da. O, vine noaptea. Și arunc. Hai să ne răpustim undeva, că o să vină să reveleze și dacă dacă e o casă, e o casă, putem să o reparăm și să rămână a noastră. Mă gândesc fix, cred că mă gândesc fix la ce mă gândesc eu. Mamă, de distrusă rău casa asta. What? Da. O să încep să repar. Parcă aici era niște geam, aici pun cablu. Ne violeze mult. Sper să rezistăm noaptea asta, să nu punem așa. Aici erau scări. Avem de reparat la ea. Dacă nu ne ajunge în metodul ăsta, deja a venit, deja era clar că e. Au. Perfect, am pus achievement. Haideți să mai adunăm porcușuri. Momentan văd că avem o zi de mușchi, să nu vină mușchi peste. Văd că aici sparg gardul. Cred că s-a întâmplat ceva cu casa asta de așa. Da, o să revină asta, o să facem frumos, perfect. O să le trebuiască și teren. Oricum o de... Sau o să pun astea aici. Punem aici, bam, bam, bam. Bam, bam, back. Am făcut un corner.
Punem aici niște de ăsta. Unde? Carne. În caz de... Ok, deci o să trebuiască să așteptăm să treacă noaptea, că momentan nu avem ce să facem. Trebuie să send în al doilea rând. Mai avem. Ok, am făcut jumătate din pod și jumătate de jos. Aici mă întrebat ce vede, adică... Nu cred... Gata, am văzut ce vede. Vine așa în jos direct, ok. E bine momentan. Ne ținem pe picioare. E saga de lemn și campus. Dacă îmi dați mică voie să umblu cu apă, what? O să să ignor chestia. Deci văd că avem aici niște... Da. Bă, mai e o casă aici, dacă vedeți. Cred că e o casă. Da, e o casă, vedeți? Poate în casă. O să mergem și la ea, dar nu acum. Speram să găsiți ceva ce prin această casă, dar sper că nu. Trebuie să mă reîntorc. Avem un căpucel. Trebuie să mă reîntorc și în pădure. Deja văd și zombi. Deja presimt o neplăcere de pe mine. Sper doar să nu vină un clipă să-mi zice mult. Să mă rog. What? Oh, e pe șmecherie, se sparge de jos, e pe bara sonală. Dacă știți la ce mă arată. Casă, de tot. Ați văzut și voi, avea o inimă în mâna acel zombie. What the fuck? M-am băgat aici în casă. E păcăsul. Ai un curs. Nu arată. Hai că mi-a rupt. Bun, el. Ne. Nu vreau să uit. Nu, nu gata. Punem 10, așa și așteptăm. Cred că o să pun să nu te prind. Te mănâncă mama dracului dacă intri aici. Marș acasă! Acasă! Acasă cu voi! Acasă! Acasă! Bă! Acasă, de monștri! Ce? Perfect. Bine, tata. Bă, nu înțeleg nimic, mi-e frică. Că-măi. Nu.
Trebuie să ne uităm la asta. Avem un cap de zombie. Ce frică, măi! Ăsta e zombie kamikaze. Vreau să mă uit un pic mai atent la el. Ronnie zombie. Ai, un zombie al lui cum ar fi. Stai, dacă vreți. Nu, ce faci? Bă, ia cam mult, da. Ce frică, măi. Da. Niciodată nu pot ști. O să pun o mică pauză aici până când se face dimineață. O să ne vedem mâine dimineață. Ok, s-a făcut dimineața, băieți. Mi se pare că zombii ăștia încă aici au rămas. Uitați style. Haideți. Hai. Mori, au. Deză. Mori. Ce asta ar fi? Asta ar fi mori. Nu, și tu. Kamikaze. Kamikaze. Nu. Nu, hai că prea exagerat. Hai, ne vedem mâine, frate. Am prins un cap de zombie. De ce mă gândesc că e mai bine? O să mergem să mai spargem de aici. Să facem. Ca să putem. Așa, nu? Am mai reparat, nu mult așa mult în casă, dar... Am mai pus pe la pod, pe acolo. După cum știi, da, s-a întâmplat să, da, mai ține filmarea 2 minute din și ce s-a întâmplat s-au tot și am revenit, da? Deci mai ține deci facem 20 și dacă vrei un episod de 30 de în comentarii 3 voturi de... Nu, haideți, voturi de 30 de comentarii. Punem un episod de 30 de minute. Vă convine? Cred că vă convine. Ok, haideți să mai reparăm cât mai avem timp. Haideți să mergem să mai reparăm din casă, că ne mai casă. Na, mai trebuie 2 ore. V-am zis, casa o să fie reparată, nu mă las până când nu o repar. Deci am păstrat eu acest gard,
că o să vedeți. Dar nu știu. Aia. De ce? Am găuriță. Găuriță. Ce mai avem? Avem scările de aici de la partea de sus. Mamă, e prost, rău de tot. A făcut un copac, nu s-a făcut. Ne trebuie și ud, normal. Ok, aici cum era? E aici tot normal. Era cu una. Acolo nu văd nimic. Cum prindem momentan. Aici cred că venea ceva... Cred că venea ceva sticlă. Nu cred că stătea. Așa și venea aici sticlă. Sau lăsăm așa. Eu zic să lăsăm mai ușor. Ce vreau noi de la scări? De ce am zis că nu are așa, dar o să fac eu imediat. O să vedem. Facem un scăriuleț pentru scări. A trecut 2 minute, o să mai stăm un pic. Dar nu este ce vreau. Ceva am o idee. Asta. Nu mai am. Deci punem aici și punem un stâlp de susținere. Ar fi o idee bună. Orsa. Am făcut un mic stâlp de susținere, ce ziceți? Arată bine, arată bine. Păi aici, eu pot mai de aici. Bani. Deci, această casă, sincer, aici este posibil de scară. Aici scară, am înțeles faza. Aici vine slab-ul. Aici da, mă zăpăcește foarte tare această casă. Aici cub, ok. Și aici la cub. Aici vine scări. Ok. Aici vreau să pun, ok. Aici văd că nu mai s-a pus nimic, nu mai are nicio veste, niciun copac. Și ar vrea să aduc și niște apă pe undeva pe aici, să iasă așa intrai, știi? Da, mai drăguț cu apă pe aici, un fel de lac. Mă gândesc că aș putea să... Da, mare prostie. Nu o să mai încerc să niciodată. Hai, mi-ai eliberat locul. Eu văd pe acolo niște... Văd niște resturi, dar tot nu am venit ce face cu el. Ok. Am fost perfect. Nu, mari. A venit.